Istorioare mici cu înțeles mare. Din istorioarele culese sau create de preot Iosif Trifa. Alexandru Macedon și înțelepții din Persia. Când hălăduia odată Alexandru Macedon cu războaiele să cucerească lumea și să cuprindă bogății, auzi în Persia de niște filozofi mari ai locurilor de pe acolo. Aducându-i înaintea sa, le zise: cereți de la mine orice și vă voi da. Să ne dai, împărate, viață fără de moarte aici pe pământ, grăiră filozofii. Ați cerut o nebunie, grăi împăratul, căci oare cine dintre oamenii pământului ar putea să scape de moarte? Vă credeam niște filozofi vestiți, dar acum văd că sunteți niște nebuni. Apoi, dacă nimeni nu poate scăpa de moarte, grăiră filozofii, ne luăm voie să te întrebăm, oare și tu vei muri cândva? Asta e sigur, răspunse împăratul. Apoi, dacă asta e sigur, grăiră filozofii, tu de ce trăiești așa ca și când n-ai murit niciodată? De ce nu-ți mai ajung împărățiile, comorile, averile, prăzile și bunătățile pământești? Împăratul înțelese atunci nebunia filozofilor și plecă îngândurat. O, de-am înțelege și noi această istorioară, căci și noi știm că vom muri, dar trăim așa ca și când n-am murit niciodată. Ați ascultat Istorioare mici cu înțeles mare. Istorioarele, pildele și asemănările religioase prezentate fac parte din cea de-a treia ediție a cărții 600 istorioare religioase de preot Iosif Trifa, apărută la editura Oastea Domnului, Sibiu.